Am ales să lucrez cu WebSketch pentru că oferă un pachet de servicii complet. Practic găsești tot ce ai nevoie într-un singur loc, fără prea multe bătăi de cap. Ajutorul lor a fost resimțit foarte rapid, spre surprinderea mea. Businessul a început să prezinte interes chiar din prima lună de la lansare. Ei m-au ajutat atât cu crearea logo-ului, care este unul actual și cu mare impact vizual, cât și cu tot ce înseamnă crearea magazinului online și identitatea vizuală a acestuia. Cel mai mult mi-a plăcut faptul că am avut o legătură foarte strânsă cu ei, că au înțeles foarte rapid care sunt nevoile companiei mele. De fiecare dată când am avut întrebări sau nelămuriri au fost foarte prompți, mi s-au părut foarte profesioniști. De ce aș recomanda WebSketch? Foarte simplu, pentru că sunt cei mai buni. Au prețuri competitive și cel mai important lucru este că sunt acolo oricând pentru tine.